Bună și bine v-am regăsit! Bine ați revenit pe acest canal parfumat, unde povestim de obicei despre multe, multe parfumuri. M-am gândit să fac și eu trendul acesta, cum ar fi să avem doar 10 parfumuri pe care să le purtăm toată viața. Și am zis, ok, hai să caut în colecția mea. Știți cum este să pui doar 10 dintr-o colecție mare? Cred că știți cum este și chiar puteți să faceți și voi chestia asta, să vă scrieți pe o agendă parfumuri care anul acesta vă plac foarte mult, pe care le-ați adăuga în acest top de 10 pe viață. Și de asta am zis să fac și eu trendul, să-l iau de la început cum ar veni, pentru că eu am mai făcut la un moment dat un clip de genul ăsta, dar nu m-am gândit atunci să revin anual și să fac așa și niște comparații, să văd cum s-au schimbat preferințele, pentru că descoperim alte parfumuri, probabil că la anul vor intra alte 10 parfumuri în acest top și mi se pare așa un video de amuzament de făcut. Vedeți că am planuri de viitor, deci ne vedem la anul cu un alt top și comentăm clipul pe care eu îl fac astăzi. Doamne ajută să fim noi sănătoși, să meargă treburile și să mergem mai departe cu parfumurile, cu canalul și om vedea. Zic să începem și am ales eu parfumuri din toate categoriile, m-am gândit să fie un top echilibrat. De această dată nu am trișat, deci chiar am ales doar 10, deci am tot adăugat, am tot scos, am zis hai că mai pun două în plus și până la urmă am zis nu, trebuie să am limite, doar 10. Așa am și făcut, sunt doar 10 parfumuri aici despre care vorbim. După cum vă spuneam, m-am gândit să echilibrez acest top pentru că am parfumuri favorite și dintre arabești și dintre designer și dintre parfumurile de nișă. Și atunci am ales din toate categoriile, m-am gândit eu așa, să fie și parfum de zi cu zi, să fie și parfum de ocazie, gurmande, mă rog. Haideți să începem. Bianco Latte este gurmandul meu preferat, este perfect pentru mine, cumva sunt un pic influențată și de perioada în care ne aflăm, pentru că clar că mă îndrept înspre parfumuri mai dulci, gurmande, dar oricum acestea sunt preferatele mele pe care le-aș purta și vara, sincer. Bianco Latte este parfumul acela pufos, gândiți-vă așa la o prăjitură cu sos de caramel, cu multă frișcă, este pufos, este dulce, deci e delicios. Nu, ăsta este în topul preferințelor mele, deci n-avea cum să nu fie în clipul acesta. Următorul, din punctul meu de vedere, este frățiorul lui Bianco Latte, doar că pe el îl pun în categoria aia de parfum cozy, dulce, cu bezele arse în foc, cu lemnul acela, mahon. Deci e gurmand, lemnos, delicios, genul acela de parfum pe care îl porți când stai într-o pătură pufoasă și te uiți pe Netflix și este cald și te simți confortabil. Și poate ai și un șemineu, cu atât mai bine, dar îmi mai spune și altă poveste, genul acela de parfum pe care îl porți când mergi iarna la munte și stai la o cabană frumoasă și pur și simplu poți să-l porți și când mergi pe pârtie, să-l simți așa cald, când te dai cu sania. Deci trebuie să te simți confortabil în situații de genul ăsta, iar Milk e delicios. Haideți să mergem mai departe, tot cu un parfum de nișă. Unul a intrat recent în colecție, dar pe care mi-l doream de mult timp în colecție. Și aici am pus un parfum care este vanilat și dulce, dar nu este gurmand. Este o vanilie, spicy, este cald condimentat, este dulce. E parfumul ăla care te învăluie și care îți dă și energie totodată. Deci are un ghimbir, are cardamom. Are de toate parfumul ăsta, este foarte bine echilibrat, este frumos, este dulce și îl ador. Annie a intrat în top de când l-am testat prima dată, deci mi s-a părut wow. Haideți să continuăm cu un parfum de designer. Când am văzut prima dată sticla acestui parfum, nici măcar nu a apărut în magazine. Am zis, parfumul ăsta trebuie să fie în colecția mea. Nu mă interesează cum miroase
Și apoi am văzut notele și am zis, da, îmi place din toate punctele de vedere. Îmi place foarte mult și intens, dar pe acesta l-am luat prima dată și atunci nu are rost să-l mai iau și pe intens. Poate că o să-l iau la un moment dat, cine știe. V-am mai povestit eu despre cum miroase Devotion și cum miroase Devotion intens. Le-am comparat, dar pot să vă spun și acum, nu vreau să vă plictisesc cu aceleași informații, deși știu că nu se uită mereu aceiași oameni. Mi se pare că baza acestui parfum, care este și preferata mea, deși are mai multe etape parfumul acesta decât Devotion Intens, pentru că aici simți deschiderea aceea citrică, dar e tot o prăjitură citrică, nu este o limonadă, da? Și apoi în bază miroase a prăjiturică, a chec. Iar varianta Intens este un parfum care se deschide direct așa, nati, direct prăjiturică, direct chec, direct. E delicios parfumul, îmi place foarte mult, este obsesia mea de anul acesta. Stai să-l miros puțin, să mi-l amintesc, pentru că, doamne, da, nu, e cea mai frumoasă prăjiturică, e delicios. Dacă vă plac parfumurile gurmande, testați-l și pentru că voi, cele care nu-l aveți încă în colecție, aveți ocazia să alegeți între acesta și intens, zic să mergeți pe varianta intensă, pentru că e ușor îmbunătățită, seamănă, au foarte multe chestii în comun, doar că acesta mi se pare că se dezvoltă treptat. Ok, trecem la un parfum nostalgic, un parfum de stare, un parfum care mi-aduce amintiri și am zis eu că o să am întotdeauna aroma asta în colecție, pentru treaba asta, pentru că îmi aduce mie amintiri, este vorba despre By the Fireplace sau clona lui, pentru că mi-am luat-o și pe aceea. Nu este un parfum pe care să-l porți toată ziua. Nu este un parfum, da, e un parfum de stare din punctul meu de vedere. E dulce, vanilat, afumat, miroase a lemne arse și el poate să ducă cu gândul la o sobă, la lemne care troznesc în sobă, la un șemineu, la munte poți să-l porți. Chiar este un parfum care dă o stare bună, este un parfum cald, are și castanele acelea coapte cu zahăr vanilat pe ele. E frumos, dar să știți că este un parfum afumat și nu este de cumpărat blind. Am ales și un parfum de ocazie, pentru evenimente, un parfum pe care poți să-l porți în loc de o bijuterie scumpă, pentru că este el o bijuterie cu totul, așa, cu sticluță, dar și parfumul, un trandafir diferit de tot ce am încercat până acum. Este un trandafir combinat cu toffee, este și dulce, doamne, este și un parfum dulce, dar este foarte elegant, sofisticat și delicios. Martin Mikhalev, Mon Parfum Cristal, este superbisim. Trecem mai departe la un parfum de designer care nu prea a lipsit din topurile mele când vine vorba despre parfumuri de designer. Eu cumva le pun în aceeași categorie, și pe label și pe label Le Parfum. Ambele îmi plac foarte mult. Anul acesta am simțit nevoia de ceva mai siropos, deci am ales label Le Parfum. Îmi place foarte mult, este dulce, este fructat. Miroase și avată de zahăr, miroase parcă și ea sirop roșu, cumva, cu zahăr. Delicios este, delicios! Trecem mai departe la un parfum despre care lumea spune să nu-l mai purtăm vara, că îi deranjează la nas. Ce să zic? Eu mă bucur când trec pe lângă cineva și miroase bine. E vorba de Kirche, este un parfum destul de aerisit. Este și dulce, este fructat, puțin așa înțepător sau efervescent. Are și o aromă tropicală. De asta cumva îmi vine să-l port în perioada ceva mai caldă. Dar e așa de frumos. E așa de frumos. Îmi place foarte mult. Și l-am pus în categoria de parfumuri pentru o perioadă ceva mai caldă. Da. Astea sunt preferințele mele, I'm sorry pentru cei care sunt deranjați, dar sincer creează așa o bulă
O bula aerisită nu este un parfum dens, mi se pare aerat așa. Mă rog, nu știu, spuneți-mi și voi ce părere aveți. Am ales și un parfum arabesc. Un parfum arabesc. Erau mai multe parfumuri arabești, dintre care l-am ales pe el. Și am ales unul care e mai versatil așa. Adică, dar e și foarte bun și pentru că mi-a plăcut foarte mult originalul și mi se pare că acesta este foarte bine făcut și parcă și persistă mai bine, deci mai rar zic eu asta și mai rar mi se întâmplă să cred asta, dar în cazul acesta, pentru, nu neapărat pentru persistență, ci pentru faptul că originalul nu mi se pare un parfum atât de complex. În schimb, mi se pare foarte scump și eu personal parcă nu mă îndur să dau banii ăia. Și Cair Pistachio este foarte bine făcut. Este foarte bine făcut. Am și un cod de reducere CC10 dacă faceți cumpărături de pe Dubai Collection. Apropo că tot este perioada reducerilor, probabil, sigur vor avea și ei Black Friday și cu codul meu CC10 cred că se cumulează. Cu siguranță sunteți pe fază în ceea ce privește site-urile și reducerile. Anunț și pe grupul meu de pe Facebook când văd reducerea, am acolo o listă de Black Friday și pun acolo când văd reduceri și când sunt ele. Dacă vreți să veniți și voi pe grup, eu vă invit. Ideea e că nu este un grup pe care eu să scriu toată ziua, ci vin cu niște informații atunci când consider că este nevoie. Cair este potrivit în topul acesta pentru că îmi place foarte mult și este și un parfum accesibil, dar și foarte bun. Este cu fistic, cu tot felul de chestii dulci. E dulce, e nati, e delicios. Și ultimul parfum despre care vorbim, am ales așa un parfum versatil, foarte feminin, aș putea să spun sofisticat, dar un parfum pe care îl văd potrivit în orice situație. Dacă vrei un singur parfum în colecția ta, Oriana, și îți plac și parfumurile dulci, da? Oriana mi se pare parfumul acela pe care poți să-l porți și de zi cu zi, dar poți să-l porți și la evenimente, oriunde ai tu chef. Pentru că are și floarea aceea de portocal îmbrăcată în frișcă și bezele, este un parfum pufos, dar are floarea aceea de portocal, mi se pare că ea este vedeta în el. Doamne, cât de frumos este! Aș mai fi avut niște parfumuri în zona asta care, pe care le-aș fi adăugat. De exemplu, Velvet Night de la Ubaya. Mi se pare că se duce în direcția asta, dar mi se pare ceva mai sexy acela. Ăsta este chiar feminin, este perfect pentru orice ocazie. Aș mai fi adăugat și Nobile Perdizione. Este o variantă ceva mai proaspătă pe care poți să porți și în perioada mai caldă. Bine, nu zic că n-aș putea să port și Oriana. Acum, pentru perioada caniculară, nu știu ce să zic. Găsim noi ceva fresh. Mi-a fost greu să adaug în perioada asta citrice, dar uite, de exemplu, aș alege Pera Granita. Aqua Alegoria Pera Granita. Am vrut să-l includ și pe el, dar n-am mai avut loc și am zis că trebuie să aleg doar 10, dar tot vă spun despre el. Și Nobile Perdizione, mi se pare că are cam aceeași floare de portocal, este, nu este atât de dulce floarea de portocal și de densă, e mai aerisit parfumul acela, dar este delicios și el este un parfum dulce, este. Dar mi se pare că Oriana este de ajuns în acest top și este un parfum pe care eu îl iubesc foarte mult. Și sincer, când vreau să plec undeva, chiar întind mâna după el. Nici nu l-aș purta de toată ziua, pentru că am foarte multe parfumuri în colecție și zic eu că e păcat. Am 30 de mililitri aici, dacă nu mă înșel eu. Da, 30. Oricum, în realitate, sticla asta pare și mai mică. Cam atât. Acestea sunt cele 10 parfumuri
din trendul acesta 10 parfumuri pe viață. Sper că v-a plăcut ideea, sper că v-a plăcut clipul acesta și că veți rămâne alături de mine până la anul, tot așa în aceeași perioadă, să mai facem un video și să comparăm, să vedem cum s-au schimbat preferințele, să vedem ce parfumuri am mai descoperit, că așa se întâmplă. Noi suntem mereu într-o continuă căutare și hai să vedem și ce mai descoperim și de Black Friday-ul ăsta. Vedem noi. Mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă, să-mi lăsați un like, să împărtășiți cu prietenii voștri clipurile mele. Noi ne vedem în curând cu un video nou, v-am pupat. Pa, pa!